Salutare! Așteptăm 2-3 minute și vedem cine se mai conectează. Cred că cel mult vom sta o oră și minim 30 de minute, așa ca să vă puteți face o idee. Cred că la 35 minute încep cu o mică prezentare, o mică informație despre răzbunare, să o despachetez așa un pic și după aceasta va fi un exercițiu. Eu am să-l plasez pe figurine, dar cine dorește, dacă poate să aibă la îndemână, iată așa, foițe, se poate de făcut și pentru sine, iată, în așa, pe așa metodă. Ok, este 35 minute și cine o să mai conecteze deja pe parcurs sau va privi în reluare despre ce am vorbit și până începe prezentarea, dacă să fie așa ca o mică centrare, să vă aduceți un moment în care să vă întoarceți atenția, iată, pe voi. Parcă v-ați aduna acum de la activitățile care le-ați avut până acum, de la gânduri, de la ocupații, de fapt, da, activități, ocupații, conversații, așa parcă v-ați aduce atenția pe voi și puteți să urmăriți cum este în corp. Este ușor, este greu, este o emoție oarecare. Puteți să numiți ceea ce simțiți acum. Puteți să observați cum este respirația. Așa, și încet voi vorbi despre răzbunare, care adesea este o formă de durere inhibată, întoarsă spre exterior și desigur că pe lângă propriile experiențe poate fi și mm, o, această răzbunare poate fi și moștenită ca o formă de loialitate față de sistem sau față de cineva. Și desigur că aceasta este inconștient și iată o întrebare care încă cugetez la ea ar fi care este costul răzbunării. Noi de obicei ne dorim, fie că conștient sau inconștient, această răzbunare, dar nu iată, consecințele la aceasta. Și așa, vom porni de la această expresie ochi pentru ochi și dinte pentru dinte, care este o expresie veche și o mai auzim și acum. Și de fapt ea a apărut cu mult timp în urmă, dar nu îndemna anume la cruzime. Dar pe vremea respectivă a fost ca
o formă de justiție. Iată, ceea ce avem acum legal, aceasta era pe timpurile celea, anume că se conducea după principiul că dacă cineva provoacă o daună, trebuie să suporte echivalentul, trebuie să răspundă pentru aceasta. Și răzbunarea nu este o emoție, ea mai degrabă este o dorință care apare dintr-o durere reală și o acumulare de un amalgam de emoții, mai multe emoții inhibate. Și reacția noastră firească, fie că conștient sau inconștient, este anume de a face această nedreptate simțită la nivel interior, ea are nevoie de un echilibru, iată, să echilibrăm această balanță. Și ar fi formidabil ca noi să nu negăm această dorință de răzbunare, să nu ne prefacem că ea nu există, pentru că așa nu este frumos, că nu se poate de răzbunat. Și aici poate să vină multe convingeri și din religie, dar este important când noi verbalizăm aceasta că da, eu simt că vreau să mă răzbun și de fapt să recunoști aceasta nu este un gest de slăbiciune, dar mai degrabă este un act de responsabilitate și de curaj. Și aici puteți să vă faceți o captură de ecran sau puteți să notați aceste întrebări. Eu am să le citesc așa pe rând și puteți să urmăriți cum reacționează corpul sau dacă vă vin careva răspunsuri, dar pentru viitor sunt niște întrebări de a reflecta asupra lor. Iată, și prima întrebare ar fi ce mi s-a întâmplat acolo, iată, când s-a produs această, spre exemplu, o situație mai neplăcută și a apărut această dorință de a mă răzbuna. Și ce daună mi s-a produs, fie că este emoțională sau că energetică sau fizică poate să fie. Pentru ce îmi este necesară această răzbunare? De ce eu doresc ca să mă răzbun? Și aici mai degrabă este despre a cugeta și chiar a scrie răspunsurile la aceste întrebări. Ce aș vrea să se întâmple cu cel care m-a rănit? Iată, eu vreau să mă răzbun pe cineva și ce-mi doresc eu de fapt să se întâmple cu el, cu ea. Fie că acum, fie că peste un timp. Și la această întrebare la fel este nu așa de ușor de răspuns. Și o altă întrebare ar fi ce vreau de fapt ca acea persoană să simtă. Dar eu ce voi simți dacă mă voi răzbuna? Sau ce voi face pentru aceasta? Iată, dacă vă faceți un plan, cam cum am să mă răzbun eu acolo, sunt pregătit să-mi asum consecințele acestei răzbunări. Iată, de ce întrebam la început, care este costul răzbunării? Dacă eu îmi asum aceasta și desigur că aici vine vorba dacă noi suntem într-o poziție de matur. Așa. Eu în reluare oricum are să fie pus prezentarea și cine n-a reușit poate să noteze pe urmă. Și iată, momentul când o persoană provoacă o daună, fie că fizică, fie că emoțională, aici se produce un dezechilibru. Pentru că prin acel act persoana s-a poziționat mai sus decât cealaltă persoană. Metaforic ar fi că, uite, eu am putere asupra ta și eu decid ce meriți. Și răspunsul interior, fie că îl conștientizăm sau nu, vine dintr-o nevoie profundă de echilibru. Iată, Bert Hellinger spunea momentul că atunci când nouă ni s-a făcut un bine, să răspundem cu un pic mai mult bine. Dar atunci când nouă ni s-a produs un rău, să răspundem cu un pic mai puțin rău.
ceea ce în religie putem să găsim alte informații și aici poate să mai fie că să lăsăm ca Universul sau Dumnezeu să nu că să, iată, să fie această răzbunare, dar să rezolve pentru noi. Așa. Și acest dezechilibru în sistem nu apare doar iată, din momentul că, uite, că s-a produs anume răzbunarea, ca și cum ar produce acest dezechilibru. Dar iată, acest dezechilibru, în acel moment în care s-a produs paguba, deja s-a produs dezechilibru și răspunsul, care este de fapt răzbunarea, este pentru a restabili această ordine. Și cum răspundem noi înapoi? Cum anume ca să ne răzbunăm, fie cu distrugere sau cu creștere? Am adus aici un exemplu și chiar căutând informații pentru această prezentare am găsit mai multe exemple de genul date, atât cum dintre Lamborghini și Ferrari, anume când Lamborghini, ca om de afaceri și constructor de tractoare, i-a spus lui Enzo Ferrari că mașinile lui sport au careva defecte, însuși i-a propus o colaborare. Dar ca răspuns a avut un refuz și cumva s-a simțit și umilit. Dar, de fapt, iată, această formă de răzbunare ecologică nu l-a distrus pe el, dar a depășit propriile limite și a creat ceva extraordinar. Și astfel de exemple sunt multe. Și iată, informația care o aduc nu este ca o invitație de a merge și de a ne răzbuna sau, dimpotrivă, de a anula ceea ce simțim și este recomandat, iată, chiar dacă noi să facem un exercițiu, să nu luați decizii, să nu. Iată, după această informație, cumva dacă s-a produs o conștientizare sau a apărut un răspuns, să nu fie luat ca astăzi, ca decizie finală, să mai așteptați un pic ca lucrurile să se așeze. Și răzbunarea nu trebuie să fie despre ei, dar poate fi despre noi, despre ce alegem să construim din acea durere. Și un moment la fel de important este că dorința aceasta de răzbunare nu este totalmente a noastră, cum spuneam la început. Aici se activează inconștient o dinamică din strămoși. Iată, mă răzbun pentru mama, mă răzbun pentru bunicul sau pentru neamul meu. Și desigur că aceasta este inconștient. Și fiecare decide pentru sine cum vrea să creeze acest echilibru. Și nu este nevoie fie să ne poziționăm ca victimă, dar nici ca în rolul acesta de călău. Și există totuși acest spațiu, acest echilibru dintre a ne răzbuna și a forța iertarea. Și, așa, mai este ceva? Da. Despre răzbunare, cam aceasta a fost o mică informație până a trece la exercițiu. Și pe parcursul acestor 4 întâlniri, de fapt, am încercat să nu fugim de furie, ură, agresivitate sau dorința de răzbunare, dar, iată, să le privim așa, cam de unde pornesc, cum au fost ele interpretate în copilărie sau ce convingere am avut despre acestea. Așa. Și aici vom face un exercițiu. Data asta.
Așa, un exercițiu despre ce ține despre răzbunare. Așa, și pentru aceasta vă propun acum să luați o poziție cât mai relaxantă și comodă, să inspirați și să expirați lent de câteva ori și cu fiecare respirație parcă ați simți că vă relaxați corpul. Și atât pe lângă toate stările care sunt de agitație, emoții puternice, fie că sunt plăcute sau neplăcute, încercați să găsiți în interiorul vostru un punct de liniște, acea pace interioară pe care vă puteți susține acum. Și așa parcă v-ați lăsa imaginația să vă ducă spre un peisaj al naturii, unde e verde și frumos, soare. Și atât acolo apare această liniște. Puteți vă învățați să simțiți acum această liniște. Mhm. Așa. Și aici am să plasez o figură care să vă imaginați că vă reprezintă pe voi. Puteți faceți aceasta în loc de figurine, să puneți foiți în fața voastră sau pur și simplu priviți aici. Așa, eu doar un moment, că se pare că camera... Așa. Așa. Da. Iată, aici va fi figura care vă reprezintă pe voi. Și această figură galbenă va fi partea care a, a suferit într-o anumită situație, a acumulat multă durere. Iar aceasta va reprezenta partea din voi care dorește să se răzbune, fie că conștient sau inconștient. Și aici în față am să plasez, iată, aceste două figuri, fiecare, fie că poate aveți, este o persoană sau sunt mai multe persoane, hai să spunem așa, persoanele rele. Așa, eu am să întorc așa că să vadă bine. Iată, aceste persoane v-au produs acea rană. Sau o persoană, iată, este voi, partea aceasta galbenă care a suportat această daună și partea care dorește această răzbunare. Și atunci urmăriți cum este în corp și unde mai mult este atenția voastră. Și atunci așa, parcă ați întreba partea care a suferit ce simte. Puteți să numiți ce simte ea, ce nevoie are. Poate că dorește să fie văzută, poate că dorește ca emoțiile ei să fie văzute. Cum se uită la persoanele respective, cum se uită la partea aceasta care dorește să se răzbune. Și acum puteți să întrebați această parte, dar tu ce simți? Ce dorești?
Sau ce crede că îi va aduce echilibru, ce ar ajuta-o să se liniștească. Și aici, parcă, iată, încercați să le recunoașteți pe ambele și să le dați voie să vorbească, că ele, ambele, sunt în voi. Așa, parcă nu, să nu excludeți pe niciuna din ele. Le faceți un loc. Iar acum, din poziția voastră, puteți să vă uitați la persoana sau la persoanele care v-au provocat acea durere și puteți să rostiți în sinea voastră sau fie cu voce și să le spuneți că eu fac diferență între ceea ce ai făcut tu și ceea ce simt eu. Sau ce ați făcut voi, eu fac diferență dintre ceea ce ați făcut voi și ceea ce simt eu. Și așa parcă ați, uite, asta ați făcut, ceea ce ați făcut voi, dar asta simt eu. Și voi răspundeți pentru faptele voastre, dar eu răspund pentru stările mele. Și durerea mea este reală și aleg să-i fac loc. Aleg să fac loc la această durere și să nu o mai inhib. Și eu îți înapoiez ceea ce ți aparține ție sau vouă. Eu nu mai port acest greu al tău, al vostru. Și eu pot să mă descurc cu starea mea și eu aleg să mă ocup de mine. Și puteți să vă întrebați câtă energie câte procente din energia voastră au rămas blocate în acea situație și fiecare primiți primul răspuns care vă vine și parcă ați lua acea energie înapoi sub o formă vie. Iată, vă luați acele procente înapoi, fie că așa să vadă frumos aici, vă le luați înapoi. Dar dacă cumva poate să apară ca o dorință de răzbunare sistemică, așa inconștient, parcă eu simt mai mult această răzbunare, parcă mă cuprinde, este mai mare decât mine. Iată, puteți aceasta să o returnați aici în sistem. Nu îmi spun careva figurine. O secundă. Sper că se vede. Așa. Și faceți diferență dintre ce este al lor, ce vine de acolo din sistem și al vostru. Și puteți spuneți că, uite, eu nu pot să duc cu mine întreaga durere. Eu pot doar să onorez experiența voastră. Și nu mai este nevoie să o duc mai departe. Și vom lăsa doar să se integreze. Fiecare parte este văzută și doar recunoașteți ce a fost acolo. Și poate acest exercițiu să aducă un pic de liniște. Așa.